a lui Dumnezeu, acoperă-mă cu cinstitul tău acoperământ și roagă pe Fiul tău să mă mântuiască și să mă veselească prin minunile sale. Împărăteasă, cea aleasă mai înainte de veci, împărăteasă, cea mai înaltă decât toată făptura cerului și a pământului, acoperă-mă cu acoperământul tău și izbăvește-mă de toate nevoile. Stăpână Fecioară, aleasă născătoare de Dumnezeu, îndelung răbdătoare și veșnic ocrotitoare, arată-mi adâncul cel nemărginit al iubirii tale și ține-mă acoperit cu prea minunatul tău acoperământ.